Astăzi vreau să fac slime cu lipici lichid, care n-am mai făcut pe acest canal, slime cu lipici lichid, și nici eu n-am mai făcut slime cu lipici lichid, dar lipiciul este de la Daco, dacă să vedeți și voi. Scrie Daco pe el, e mișto, mi-mi place și e foarte frumos ambalat. Vreau să vă arăt slime-urile mele vechi, de fapt din videoclipurile trecute. Chipurile sunt foarte lipicioase și miros oribil. Uitați-vă la ele. Asta e lipicios, miroase truhal, va trebui să-l arunc. Că eu nu pot să mănânc cu așa ceva. Observați, e rău crând miros, deci nu vreți să mă crede. Deci, e un slime oribil. Vreau să vi-l arăt deoarece m-am gândit și eu la chestiile astea și am zis să vi le arăt. Totuși, dacă măcar o să le arunc, să le vedeți și voi. Ok. Mă șterg și revin. Iar acum vi-l prezint pe domnul Unicorn. Dacă asta e tot așa, mă supăr foarte tare. Este slime-ul acela cumpărat și care l-am reparat eu. Acesta miroase încă mentă, încă miroase bine. Mai păstrez câteva zile și după aceea îl arunc. Ok. Bun. Aici punem lipiciul nostru. Eu o să zic pe parcurs ce ne trebuie și ce. Așa. Să facem un slime mare. Nu pot să cred că am consumat lipiciul. Nu băgați zeamă cu frățele de fundal. Gata. Dă te odihnești în pace. Nu pot să mă ridici. Aha. Bun. Punem culoare. Cu ce punem noi culoare? Cu culoare. Prea mult. Eu vreau foarte puțin. Vreau să iasă o culoare deschisă. Vreau să iasă o culoare destul de închisă. Deci dacă observați, la lipiciul lichid se colorează mai greu. Și de asta o impresie destul de interesantă. Eu amestec și revin. Să punem spuma. Eu vreau să vă întreb, voi vreți să-mi arăt fața pe acest canal? Eu cred că nu, dar dacă vreți o să fac acest lucru. Ok, punem și puțin apă. Și o să fac un slime cu fața mea naturală. Mi-a arăt fața pentru că uneori eu, nu știu, poate am chef, poate nu m-am aranjat, adică nu m-am prezent și nimic, dar m-am pus niște haine pe mine și gata video. Acum punem spuma de ras, o pun și revin. Bun, să vedem cum punem noi. Am pus. Să vedem. Stecăm. În clipul următor s-ar putea să fac un video în care o să apar iarăși un slime cumpărat. Nu știu, vă promit. Ok, bun. Amestec din nou și revin. Este un soare afară și pentru asta punem cu lampa, adică cu lumină de la lampă. Și prins telefonul. Îmi place mult culoarea. Mi pare așa interesantă. Bun. Punem glicerina și după aceea punem scripici. Vedem dacă ne iese. Eu cred că o să ne iasă, adică până la urmă. Uitați, se lipește! Sper să ne iasă ceva, pentru că sunt foarte dezamăgită dacă nu o să ne iasă nimic. Pentru că o să spun că mi-au spus la magazin că e un lipic destul de bun și ok, atunci îl cumpăr. Dar cât costă? Nu contează. Amestec și revin. Ok, are consistență de slime, mai punem puțină de asta, cum zice, glicerină, la urmă.
mână. Și mă joc cu el câteva secunde. Uitați, îmi place că nu se întinde. Nu știu, nu-mi place consistența sa. Dar da, așa, parcă gen o formă metalică. Deci dacă vă uitați cu atenție la el, parcă e așa ceva, o formă metalică, dar nu se întinde, nu știu ce are. Pune mă, poate cu ajutorul lui Dumnezeu, apa o să-l facă să se întindă. Nu știu ce să zic, îl repar eu și revin. Ok, aici e tot sclipiciul, am făcut o prostie. Din greșeală am pus foarte multe sclipici. Și nu știu ce să fac. Trebuie să pun sclipiciul meu la loc, că cum să-l păstrez pe tot. Bă, puțin. Așa că las slime-ul departe și fac ura și revin. După ce crește dezordine, nu trebuie să băgați de chiar toate dezordinele. Slime-ul ai cam așa. Are așa o culoare metalică într-un fel. Așa, deci luminează ca un pic ca metalul. De mie îmi place. Are sclipici albastru. Îmi place. Cât de mai deschis, mai wow. Dacă puteți observa voi. E drăguț, numai că e puțin, are el probleme cu întinderea. Dar e drăguț. Ok, ne vedem data viitoare. Pa!